Dragi tovarăși și prieteni, ne-am adunat aici ca să-mi exprim mulțumirile și aprecierile mele față de voi pentru faptul că m-ați suportat în acest timp și pentru faptul că voi m-ați apreciat pentru munca depusă în filmulețele mele în această mare lume a YouTube-ului. Și acum bla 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 gay sex for life. Iar eu nu aș fi fost aici niciodată spunând aceste cuvinte fără ajutorul vostru, fanii mei. Ai terminat? Da. Stai în genunchi. Uite, mie nu-mi place de tine. Nu ești haios, ești plictisitor, ești gay. Arcipuți. Stai, poftim, cine a zis asta? O fată pe nume Carla. Ah, Călărita? Nu, Carla. Cali? Carla! Curlu? Carla! Ah, Calihu! Ah! Calu? Nu contează! Mă, nu contează, pe mine nu mă interesează. Nici pe mine nici nu mă interesează ce crezi tu despre mine. Bă, du-te în pișbilcul meu. Ce ai zis? Da, eu zic bine, du-te în pixul meu. Moti. Bă, nu mă enerva că ce cu înjurăturile astea, că te înjur eu. Bă, să nu îndrăznești să jur că altfel mă amendează CNA-ul. Ei, du-te în... Uh-oh. Dar ce coi boi împuțit.